Salutare tuturor! În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătător filtru de combustibil pe Renault Clio 2. Folosiți o șurubelniță dreaptă, folosiți o clești prindere, deconectați liniile de alimentare cu combustibil de la filtrul de combustibil. Conducta de alimentare cu combustibil se află sub presiune. Înainte de a deschide racordul conductei, acoperiți-l cu o cârpă groasă. Apoi reduceți presiunea, deconectând cu grijă furtunul. Purtați ochelari de protecție. Îndepărtați filtrul de combustibil. Instalați noul filtru de combustibil. Fixați filtrul de carburant în suport. Conectați conductele de alimentare cu filtrul de combustibil și strângeți elementele de fixare corespunzătoare. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!